La începutul secolului al XVIII-lea, localitatea din inima Ardealului capătă forma unei adevărate stațiuni balneare, cu cabane din lemn în stil venețian, băi publice și o capelă, conform mențiunilor făcute de Hanco Vilmos în 1896. Oamenii de prin toate colțurile Europei soseau aici în căutarea tămăduirii. Însemnări din 1767 descriu Borsecul astfel: locul unde bolnavii disperați din țară și din străinătate se adună pe timpul verii spre vindecare. În anul 1773, profesorul Krant Heinrich, din însărcinarea margrafului Austriei, a analizat efectele terapeutice ale apei minerale, subliniind calitățile deosebite ale izvoarelor Fücut și Lobogo, care au dispărut în 1926. În 1774, Wagner publică un studiu privind apele minerale din Borsec, în revista Akademische Dissertat. Cu toate acestea, faima apei Borsec este abia la început.